Bine ai venit din nou la Pagini de Lumină. Cum îți trăiești viața? Trăiești clipa sau stai cu un ochi pe viitor și ești atent ca ceea ce decizi astăzi să-ți ofere un viitor mai bun mâine? Alături de mine se află Alin Ispas. Bine ai venit, Alin. Bine v-am găsit. Dacă ar fi să te întreb astăzi, cum îți trăiești tu viața? Ce ai spune? Dacă mă întrebi, înseamnă că nu știi. Aș prefera ca oamenii să vadă rezultatele. Sigur că sunt și ocazii în care oamenii nu cunosc și te întreabă. Dar cred că ceea ce privește anturajul, oamenii de aproape, dacă cei de lângă tine nu știu pentru ce trăiești, e o problemă. De regulă noi știm și ne dăm seama repede de preocupările celuilalt. Și asta se dă pe față în două moduri. Chiar ofer telespectatorilor noștri un blueprint, un model de a-și da seama și la ei și la ceilalți. În primul rând, cum îți petrești timpul și doi, pe ce cheltui bani. Și dacă spui dincolo acest lucru, trăiești cu ochii pe viitor sau trăiești în prezent? Păi, felul în care petrești timpul și felul în care cheltui banii, descoperă dacă tu trăiești pentru prezent sau te planifici și vrei să lași ceva bun în urma ta, înțelegând că omul n-a apărut la voia întâmplării pe pământ ca un consumator de bunuri, ca un animal care nu se întreabă de ce există. Așa că încurajarea mea este să verificăm cum le petrecem timpul și unde se duce energia noastră, adică banii noștri. Eu m-am gândit, când am pregătit tema aceasta, m-am gândit că există cel puțin trei categorii de oameni din acest punct de vedere. Primii, cei care își trăiesc clipa, fără să-și facă absolut deloc griji cu privire la viitor. Ceilalți, care trăiesc cu un ochi pe viitor și tot ceea ce fac, fac cu gândul că vor ajunge și mâine să trăiască și de ce să nu trăiască mai bine. Și cea de-a treia categorie cuprinde oameni care efectiv se lasă trăiți, care nu-și pun nicio întrebare. Care nu trăiesc intens nici astăzi, nici pentru viitor, merg în virtutea inerției. Aș vrea totuși să introduc acum textul biblic. Să vedem ce ne spune Petru despre categoriile acestea de oameni. Pentru că astăzi vom discuta despre una singură. Vom discuta despre cei care trăiesc clipa și nu se gândesc aproape deloc la viitor. Este vorba despre 2 Petru 3 cu 3 și 4. Înainte de toate, să știți că în zilele din urmă vor veni batjocoritori plini de batjocuri, care vor trăi după poftele lor și vor zice: unde este făgăduința venirii lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. Este ceva foarte specific aici, însă vom discuta mai pe larg. Despre ce este vorba? Petru vorbește aici iarăși despre un concept care se cheamă sfârșitul zilelor sau sfârșitul zilele din urmă. Zilele din urmă se referă la sfârșitul istoriei triste, pentru că Hristos a împărțit și din punct de vedere spiritual istoria înainte și după El. Nu numai din punct de vedere istoric. Așa că e bine să știm că Biblia vorbește despre un sfârșit al necazului, al păcatului, cu tot ce înseamnă el, și că viața nu va merge la nesfârșit așa. Gândirea pozitivă își are locul ei. Doar în măsura în care ea este încadrată într-un context mai mare al unui om care știe pentru ce se pregătește. Altfel n-ar avea niciun sens să fii pozitiv când știi că totul se încheie la mormânt. Au loc în aceeași propoziție gândirea pozitivă și cuvântul Apocalipsa? Da, deci sfârșitul sau zilele din urmă sunt greșit asociate cu Apocalipsa. Apocalipsa ca scriere, carte a Bibliei, este o carte profetică, inspirată în mare parte din Vechiul Testament, din cărțile lui Ezechiel, Daniel, și este prin denumire o carte a descoperirii cu privire la viitor.
viitorul omenirii până la sfârșitul ei. Din timpul bisericii primare, începe cu primele capitole din Apocalipsa, Ioan era pe insula Patmos ca ultimul dintre ucenici fiind exilat care trăiește și scrie începând cu timpul său, în mod simbolic vorbind despre 7 biserici care de fapt sunt faze ale istoriei creștinismului din timpul său până la final și cartea aceasta începe și se încheie și pe parcursul ei principalul personaj este Mântuitorul Iisus Hristos care e viu și care vine și se descoperă lui Ioan în calitate de tot cunoscător și care ține istoria în mâinile sale. Ca deci unul Apocalipsa, care așa Apocalipsa nu este un eveniment catastrofic, ci din contră Apocalipsa nu este decât o modalitate de a ne descoperi ce urmează să se întâmple în viitorul apropiat. Da. Din punct de vedere comercial, Apocalipsei s-a dat această conotație special pentru a profita de pe urma convingerilor care religioase, care îi sperie pe oameni și care fac bani în Hollywood. Însă, din punct de vedere teologic, Apocalipsa este descoperire, înseamnă descoperire, Apocalipsis în limba greacă, și este descoperirea lui Iisus Hristos, chiar așa și începe Apocalipsa, cu privire la viitor. Iar ea duce până, am spus, începe cu Biserica Primară și duce până la sfârșit, la zilele acestea din urmă, care, despre care Petru spune că vor fi presărate peste tot de batjocoritori. Acum, care... despre categoria aceasta, scuză-mă puțin, aș vrea să discutăm, pentru că pe ei avem în vizor astăzi. Batjocoritorii aceștia, ce argumente aduc pentru batjocurile lor? Păi, în primul rând, obiectul batjocurii, de care Petru amintește și avertizează, este speranța creștină. Fie că ne dăm, și cel mai mult nu ne dăm seama în calitate de creștini, prima venire a lui Hristos promite o a doua venire. Domnul Hristos nu numai a venit să ne mântuiască prin moartea sa de păcat, da? Ci el a venit ca să poate veni a doua oară să pună capăt răului, după un timp de har pe care el îl dă tuturor și vrăjmașilor săi pentru care s-a rugat. Așa cum spune Sfânta Scriptură și crezul creștin ortodox, Hristos se va întoarce. Ori, cu privire la aceasta, se îndreaptă batjocurile, fie ale oamenilor care se dau teologi sau religioși, fie ale oamenilor care se dau atei, seculari. Și în discuții sau pur și simplu în mintea lor, iau în derâdere ideea unei finalități de genul acesta. Cu toate că, pe măsură ce înaintăm în istorie, vedem că omenirea gâfâie. Planeta se apleacă sub povara alegerilor greșite ale civilizației, așa zise, care în loc să trăiască și să conviețuiască frumos, administrând cum se cuvine resursele Pământului, exploatează Pământul. Fie că vorbim de tăieri de păduri, fie că vorbim despre poluare, fie că vorbim despre exploatarea anumitor zone în detrimentul altora. Ei, acestea toate arată către un final. Cu toate astea, oamenii se leagă de sau sunt confuzi cu privire la harul pe care Dumnezeu îl mai dă, la fel cum în zilele lui Noe, când Noe pregătea corabia aceea ca un paradox al ceea ce reprezintă credința, de fapt, e un paradox. Ei își băteau joc și făceau asta pentru că simțeau nevoia să contrazică minunea care avea loc. Aș vrea să aduc în atenție ceva interesant. Eu nu cred că toți oamenii care, fie ei se numesc creștini, fie nu se numesc creștini, batjocoresc în mod evident această speranță. Cred că unii o batjocoresc fără cuvinte. În sensul că chiar și cei care se numesc chiar așteptători.
Pentru că acești creștini nu trăiesc conform a ceea ce cred. Facem o legătură cu ceea ce am discutat ieri, da. Și anume că nu și-au cercetat bine crezul. Aș vrea să întreb în acest punct de vedere, ce făceau, de fapt, oamenii din vremea lui Noe? În loc să se pregătească de ceea ce urma să vină foarte curând, potopul este o realitate, este acceptat, în mare parte, a fost istorie, este istorie deja. De ce oamenii aceia nu s-au aliniat adevărului pe care l-au observat, care le-a fost descoperit în timpul lor și ce făceau ei în acea perioadă? Da, sunt trei lucruri pe care le-ai spus și aș fi vrut să le iau pe rând. În primul rând, să vorbim despre motivul pentru care oamenii batjocoresc, și anume creștinii cu numele. Al doilea, și-l adresez acum pe loc, potopul nu este acceptat istoric, nu sunt dovezi foarte clare și trebuie să-l acceptăm ca o variantă la ce spun oamenii de știință cu privire la modul în care s-au separat continentele. Iar al treilea lucru, să vorbim despre ce făceau oamenii. Motivul pentru care oamenii batjocoresc orice voce care este în disonanță cu ei este păcatul. Când ești mustrat pentru o faptă rea, găsești motive de a arunca cu noroi în cealaltă persoană. Și ei îl făceau pe noi nebun. Așa sunt categorisiți astăzi oamenii care preferă, în loc să meargă cu valul, să stea la principii, sunt considerați demodați. Pur și simplu li se pune eticheta că nu sunt dezvoltați, nu sunt evoluați. Și extremiști? Extremiști. Ceea ce observăm, corectitudinea politică vine tocmai în sprijinul acestei idei de a nu ieși în evidență cu nimic, de a nu deranja, o idee postmodernă. Că toți avem dreptate, toți mergem și toți vrem binele. Ei bine, nu faptul că vrem binele e o problemă, ci faptul că în încercarea de a face binele și de a salva chiar și omenirea, prin încercări de a găsi energia alternativă, de a ști o duce planeta asta, oamenii, o specie sau o anumită grupă de oameni pe altă planetă, chiar și aceste încercări au ca motivație doar conservarea noastră ca oameni și scot din ecuație raportarea la o ființă supranaturală și la un cod moral. Nu contează viața ta personală atâta timp cât faci binele. E un om bun, uite ce generos e. Asta este corectitudinea politică. Nu contează ca politician câte scandaluri de, știu eu, de sfrâu ai în spate sau de corupție, atâta timp cât poți să păstrezi relații frumoase cu partenerii externi și știi să vorbești. Știi să vorbești. Ei, această corectitudine politică, această ipocrizie a celor care pretind că ei caută binele, dar în spate ei fug de un cod fix de principii, pentru că nu mai au libertatea să facă ce își doresc. Ca un șofer care are o mașină puternică și nu-i place să stea în rând cu toată lumea, lui îi place să calce legea, să participe la concursuri, să facă uz de ceea ce crede că are pentru etalare. La fel se întâmplă cu cei care batjocoresc din motive care țin de ambiția personală, de egoism, și chiar citesc două cărți, am citit de curând, una bancherul lui Lucifer, în care se descrie sistemul bancar elvețian, care ascunde, s-a mai rezolvat o parte, nu știu, sunt la curent acum, era din 2009, un bancher american a ajuns acolo să lucreze în aceste bănci private și în cea mai cunoscută UBS, în care practic reușea să facă conturi ascunse pentru clienți, 16.000 doar din Statele Unite erau conturi acolo, ca să nu mai plătească taxe. Și citind cartea asta, mi-am dat seama că în lumea noastră este o singură problemă. Toți acei milionari care voreau să își salveze banii făceau asta dintr-un singur motiv, lăcomia. O a doua carte pe care o citesc acum despre sistemul de asigurări medicale în Statele Unite, în American Illness se cheamă,
are la bază tot lăcomia umană, cum s-a început acest sistem de asigurări ca să ofere garanții celor care, angajaților care se îmbolnăveau și pierdeau ore de muncă, până acolo încât au devenit o afacere și spitalele, nu știu dacă știai, majoritatea spitalelor, apropo că am fost în Statele Unite, majoritatea spitalelor din Statele Unite sunt non-profit, ceea ce înseamnă că ei nu plătesc impozite. Însă, 8 din cele, din 10 cele mai bogate spitale din Statele Unite, cu salarii enorme de milioane de dolari pentru directori, sunt din acestea, non-profit. Ei bine, observăm că lăcomia și dorința de a câștiga cu orice preț, cu tertipuri, cu ți încarcă factura și pentru orice fapt că ai așteptat sau că ți-a cusut un degețel, îți spune mii de dolari, lasă că plătești asigurarea. Da, da, asigurarea o plătește tot statul. Această lăcomie și dorința de îmbogățire este la baza motivului pentru care oamenii bat jocoresc. Aș vrea să mă întorc puțin la... Am înțeles. Ce se întâmplă astăzi este evident. Ce se întâmplă în vremea lui Noe? Pentru că și atunci au existat batjocoritori. Cu ce se îndeleniceau ei, de fapt? Pe lângă faptul că batjocoreau pe Noe, care era stilul lor de viață? Pentru că eu mi-amintesc câteva gânduri din Scriptură și aș vrea să le aduc înainte ascultătorilor. Ei mâncau, beau, se căsătoreau. Își pierduseră busola morală. Dumnezeu a lăsat, chiar și după căderea în păcat a lui Adam și a Evei, a lăsat clar care ar trebui să fie principiile de viață sănătoasă. Și lor nu le-a plăcut. La ora aceea, în perioada aceea din istorie, pământul, nefiind tulburat de un cataclism cum a fost potopul, și ăsta a fost și motivul, avea la suprafață bogățiile, aurul, diamantele, pe care Dumnezeu le-a pus pe pământ cu scopul, cu un alt scop, nu cu acela de a te îndelenici cu acapararea lor, și l-au uitat pe Dumnezeu. Și s-au dedat la ceea ce și astăzi lumea se dedă. Își trăiau clipa, efectiv. Fără repere morale. Cred că asta este esențial. Chiar și Eclesiastul, înțeleptul Solomon, da, împăratul lui Israel, sub a cărui domnie, el fiind fiul lui David, împărăția lui Israel a căpătat cea mai mare amploare și cea mai mare recunoaștere. În perioada aceea de îmbogățire, și-a luat lumea în cap, spune și a scris cartea Eclesiastul, ca o mărturie a greșelii pe care a făcut-o, și explică faptul că el s-a dedat la băut, la mâncat, și zice că acesta este motivul pentru care oamenii îl uită pe Dumnezeu. Faptul că nu se aduce la îndeplinire repede pedeapsa împotriva neascultării. Și la urmă încheie el în Eclesiastul, învățătura și încheierea tuturor lucrurilor este aceasta: teme-te de Dumnezeu. Ori problema este când îți pierzi busola morală în ceea ce faci. Și el zice, că asta vreau să spun, împierise pentru o secundă ideea, el zice, bucură-te tinere în tinerețea lui, dar nu uita. Nu uita că te va chema la judecată. Deci bucuria și trăirea clipei e un concept bun. Da, să trăiești la maxim. Ceea ce, să nu fii legat de trecut, cu resentimente, să nu fii visător și să uiți că ai o zi astăzi, să-i mulțumești lui creatorului tău pentru ea. E frumos, dar nu în sensul de a trăi clipa, bea, mănâncă, distrează-te, că oricum după tine vine potopul și nu mai contează ce va fi mâine. Și n-ai repere morale, nu mai ai repere, adică te destrăbălezi. Uite, în sensul ăsta, pe mine mă uimește faptul că mare parte din tineri, nu mai vorbesc de cei mai în vârstă, nu își fac griji cu privire la sănătatea lor. Este doar un aspect, unul minor pentru tineri. Păi știi tineri. De ce? Pentru că este tot o iluzie mentală. Și recomand ascultătorilor noștri cartea lui Nassim Taleb, era să zic Balena Neagră, Lebăda Neagră. Da. Și el spune acolo despre toate aceste biasuri, toate aceste erori mentale. Una dintre aceste erori este că atunci când te simți bine, crezi că așa va fi tot timpul. Și să creezi tipare. Mintea noastră caută tot timpul să creeze tipare
pentru că ea vrea să se simtă în siguranță. Și crezi că dacă așa ți se întâmplă acum, indiferent ce faci, va merge. Dar noi știm din popor, ulciorul nu merge de multe ori la apă. Ei, asta e problema, să te întrebi, să spui întrebări și să ai busole morale. Să ai, dincolo de, vezi, viața care nu este susținută de niște principii, și vorbeam de educație, da? Într-o altă discuție, viața aceasta este ușor vulnerabilă la a o irosi. Și sunt multe metode de a-ți irosi viața. Motivul pentru care oamenii își irosesc viața este că devin dependenți, așa se creează obiceiurile, neglijente, și devin dependenți de acei stimuli care îi fac să se simtă bine. Se simtă bine. Și plăcerea devine Dumnezeul tuturor. Și căutarea de satisfacție. Când deci de fapt... este interesant că în istorie s-a dovedit în mod clar, fără nicio umbră de îndoială, că atunci când îți urmărești doar propria satisfacție, da, mai târziu vei regreta amarnic. Dar știi de unde totuși... pleacă totul? Omul ca măsură a tuturor lucrurilor pleacă de la educația făcută în familie și în școli, în care nu mai poți să respecti figura paternă sau maternă și nu mai ai un absolut, un tipar absolut la care să te raportezi. Când nu mai ai acest exemplu, model și acest sistem de valori, tu practic ești debusolat. Trăiești de pe o zi pe alta. Ori educația sănătoasă tocmai asta face. În familie, rolul, prezența tatălui și a mamei ca figuri respectate, ca figuri de autoritate, sunt esențiale pentru ordonarea societății. Copilul care este abandonat și în mâna bunicilor și în mâna școlii de dimineața până seara și nu are autoritatea paternă, maternă, în fericite cazuri rare există tutorii de reziliență când bunicii preiau rolul, dar e mult mai greu pentru că e diferența mare de vârstă și tendința este să îi acorde mai multă clemență copilului, iar tendința copilului, ca orice natură umană, este să profite și în felul ăsta autoritatea și acel tipar și acel model dispare. Și de asta nu mai avem nici setul acela de valori care ne conduc în viață. Să știm să ne echilibrăm, să știm să ne cenzurăm, să știm să ne măsurăm după el. De asta, din lipsa de educație. Și de asta vin batjocoritorii, plini de batjocuri, care explică aici de ce sunt și atât de agresivi, pentru că ei trăiesc după poftele lor. Ei, când trăiești după pofte, nu mai trăiești tu, nu mai ești rațional. Poftele acelea au creat niște șanțuri pe creierul tău, adică niște legături neuronale, care te împing spre orice comportament la un moment dat, spre orice atitudine care te convinge pe tine că ceea ce faci e bine. Și ești dispus chiar să renegi istoria, chiar să sfidezi provocările și observăm în istorie că popoarele așa au căzut. Când, de exemplu, căderea Babilonului, când au venit armatele asiriene, ei stăteau și benchetuiau acolo că ei nu credeau că Babilonul va fi cucerit. Și în acel moment de lipsă de veghere, Babilonul chiar a fost cucerit prin devierea râului. Acum, a petrece, a te simți bine, nu este un păcat în sine, să spun așa. Însă presupun că dacă ai pretenția de la viață să o ții tot într-o petrecere, s-ar putea să dai greș. Petrecerea care distruge rațiunea e păguboasă. Orice activitate care afectează și atacă frontul, lobul frontal, fie că este televizorul, fie că sunt jocurile pe calculator, fie că este statul în mod excesiv în birou, în cameră, fără să combini cu alergat, cu ieșirea în natură, cu o hrană sănătoasă, toate acestea... Comunicare și relații. Da. Toate acestea distrug omul. Deci nu sunt bune. Uite, am găsit un citat care mi se pare foarte clar. Îmi amintesc trecutul și anticipez viitorul, dar trăiesc în prezent, spune Antorio. Mi se pare atât de sugestiv și mi se pare normal pentru responsabilizarea fiecăruia în parte. Îți mulțumesc, Alin, și eu, că ne-ai fost alături. Vă mulțumesc și dumneavoastră și vă doresc tare mult o zi plină de lumină.